Accelerări care amintesc de mari viteziști care au luptat vreodată în Hall of Fame-ul Survivor. Competitori puternici, redutabili, temuți, amândoi. În momentul în care preferi să speli rufele participanților ca să te menții în această competiție, nu cred că este cea mai bună strategie. O nouă zi în Republica Dominicană, o zi dorită după un duel crud. Eu cu partenera mea de dormitor mă înțeleg destul de bine, cu Ina Shan. Astăzi m-am trezit foarte încrezătoare. Din nou, colegi, pot să zic, sau cu echipierii mei, nu știu cum să-i denumesc, mi-au dat putere și încredere în mine prin voturile pe care mi le-au arătat. Și, drept dovadă, pot fi o amenințare pentru ei. Pot să zic că m-au călcat pe coadă. De aici înainte voi proceda exact cum trebuie, cu demnitate, cu credință și cu onoare. Astăzi o să plec la joc așa cum am plecat întotdeauna, cu zâmbetul pe buze, cu dorința de a da tot ce pot ca să mă bucur de acest concurs, să mă bucur de acest joc. Plec la joc foarte focusată, determinată și chiar mi-aș dori să joc cu Uve. Deci mi s-a pus pata sau chiar cu Biță. De ce nu? Îmi doresc ca una dintre fetele cu care eu rezonez sau Raul să câștige colanul de imunitate pentru a face liniște în acest camp și pentru a alunga răul care se năpustește asupra noastră. O nouă transmisiune, Națiune Survivor România, Tribul Lupii la datorie pentru o nouă bătălie! Dragii mei, cum sunteți? Bine, mulțumim lui Dumnezeu. Sunteți bine? Bine, voioși. Hai să vedem, pentru că bătălia are un colan de imunitate, însă astăzi, pe lângă colan, din nou, avem și cupolă. Ionela, astăzi nu intri în joc. Avem o decizie din partea medicului și nu ți-a dat acceptul să intri. Asta e informația momentului. Asta înseamnă, din nou, că nu vei putea să lupți pentru colan, deci nu vei avea nici șansa să-l ai la piept, șansa imunității. Eram pregătită să joc. Jocul Survivor al întâmplării, al imprevizibilului și al cupolei. Nu vreau să vă țin prea mult, da? Repede? Da. Atât de repede? 3, 2, 1. 3, 2, 1 și... Ne mirăm împreună, notăm împreună, pentru că, fiți atenți, deci fructe de mare semi-preparate, da? Astea sunt aici. Preparatele mele, știți doar. Avem aici porumb, avem aceste baghete, dacă e nevoie, dacă nu. normal. Și este nevoie, de ce nu? Este nevoie. Și pentru că Hell Energy
partenerul tău în fața provocării vrea să vă răcorească și să-i premieze pe cel care câștigă și încă 5 la alegerea câștigătoarei sau câștigătorului, avem, iată, și Hell Energy în acest moment pentru cel care câștigă și 5 la alegerea sa. Dragilor, imunitatea a doua. Ea e a 10-a, ca să știți. Dacă le numără cineva, e o mania număratului, le numărăm știm. împreună. E important de ce? Pentru că ați văzut, prima intrare în manșă este, de fapt, eliminatorie. Nu mai ai timp să te obișnuiești cu traseul și hai să vă spun ce traseu aveți. Traseul, astăzi, pleacă pe o bucată importantă a lui din mijlocul râului Dominican, The River of Our Dreams, Rio Chavon se numește. Finalul. Am o minge de dimensiunea mingei de handbal cu care arunc pe mica trambulină, trecem de acel perete care obturează și doborâm 4 totemuri. Avem stânga-dreapta solo totem și unul peste celălalt cele centrale. 4 totemuri date la sol înseamnă punct, înseamnă că se califică în etapa următoare. Jucăm, evident, în sistem de play-off. Da? Cam asta e. Da. Recompensa, colanul, tribul, lupii sunt aici pentru o bătălie! Și am numerele. Și avem numere de la 1 până la 6. Cine extrage numărul 6, pentru că sunteți 11 în acest moment cu Ionela care nu joacă, 6 se pregătește pentru manșa următoare, nu joacă acum. Ia să vedem, deci cine are cifra 6? Cifra 6 este Diandra și este singura cifră în acest moment. Diandra, manșa următoare, tu observi în acest moment jocul, va juca în manșa următoare. Domnilor și domnișoarelor și doamnelor, avem numărul 1, vă rog să-l vedem. Ladies! Yay! Larisa și Adina, duel! Numărul 2 este Biță și Vasile. Oh, ce interesant, vei camarazi pe traseu, la fel ca și în cazul fetelor. Numărul 3 este Raul și Diana. Diana, hai să vedem. Raul, de asemenea. Numărul 4. Numărul 4 este Lea cu Sebastian. Și numărul 5, Inașan și Uve. Deci vă doresc baftă. Avem recompensa aici. Să înceapă bătălia imunității a doua din săptămână. Lupii sunt prezenți, lupii vânează. Ne aflăm într-un estuar al râului nostru dominican la ceas de seară, ceas de tihnă aparent. Însă urmează o nouă bătălie a imunităților, iar perechea care inaugurează acest traseu, perechea de lupi luptători, Inașan și Uve. Atenție! Pregătiți-vă! Fontoane plutitoare și urmează un mic segment în care practic iau contact cu apa. Nu a fost nevoie, iată, la Uve a sărit acolo spectaculos, Ina la fel. Fiecare pe trasa proprie. Iată, intrarea acolo, mare atenție, intrarea la țărm. Bravo amândurora. Te încurcă acea intrare pentru că nu vezi. Jos, sus, sus, pe aceeași parte, da? Pe stânga. Jos amândouă, Uve. Hai, Ina, hai. Ajung la proba de final acum în această ordine. Uve, Dai și Inașan. Prima lovitură pe care o execută Uve nu are înălțimea. Iată, abia acum două dintr-o lovitură lovește Uve din a doua trambulina și a făcut treaba. Ina lovește și ea în același moment, n-a prins trambulina. Sunt practic 4 metri și jumătate, însă cei 2 metri până la trambulină, iată, abia acum a atins Ina trecând de perete. A atins ansamblul de două totemuri, unul peste celălalt. Uve țintește cele două totemuri, unul din dreapta, unul din stânga. Dă puternic, Ina însă a dat în pământ. Practic trebuie cu recul. Dă Ina la negru. Lovește puternic.
te poate încurca și acel perete, cum s-a întâmplat și la UV și acum la Trebuie să dai Inașa. mai tare, Ina. Este primul duel, cei cu numărul 5 sunt în acest moment. Iată, un alt totem la UV, mai are unul singur, Ina le are pe toate 4, încearcă să prindă mișcarea și în acest moment UV curăță practic întreaga suprafață, UV se califică. Bravo! Un pas. O nouă zi, de data asta, nu este sub soarele dominican, este sub amurgul dominican. Tocmai momentul cel mai potrivit când ziua parcă face dragoste cu noaptea, iar eu am început cu primul punct din acest concurs. Fii campion, ne vedem la capăt. Sebastian pregătit să intre pe traseu, pe ponton și se va înfrunta cu Lea, proaspăt întoarsă dintr-un duel eliminatoriu. Și un duel extrem de dur și emoționant. Atenție! Pregătiți-vă! Dur și emoționant pentru că Laurențiu a fost cel pe care l-a eliminat Lea. Puterea fetelor în sezonul întoarcerii la origini este extraordinară. Am început cu zeițe și titani și iată-le acum din nou duel mix. Sebastian Lea forțează în acest moment freestyle, fiecare prin porticul propriu. La înălțime, acum, Bravo, hai! cu încurajări, sunt fetele Diandra, Diana, Adina pentru Lea, de asemenea băieții pentru Sebastian. Nu este neapărat o separație de gen, ci este Aici te concentrezi. rezultată în urma afinităților. Iată, dă bine Sebastian acolo, dar a ratat. Cu mingea foarte bine trimite Lea o minge către totemul de sus. Cele suprapuse, cel de sus s-a dus la Lea, să vedem acum, schimbă unghiul de atac, Lea a lovit, Nu, trebuie să repună acel totem pentru că n-a lovit trambulina, trebuie trambulina lovită. Iată în acest moment Sebi dintr-o lovitură, a mai pus Sebi un totem la sol în acest moment. Tot de busolat. Minge peste minge acolo. Lovește Sebi peste acel totem. A fost pe direcție. Aruncă pe Lea n-a mijloc. prins fix trambulina. Acum o prinde însă între cele două totemuri. la loc. Lovește puternic Lea, a lovit zidul. Iată-l. Bine, Sebi! Sebastian. A recuperat Sebastian. Venise Lea direct pe totem. Se califică Sebastian. Bravo! Ce bine ai aruncat la început și te-ai stricat. Bravo, Sebi! Nu a fost să fie imunitatea la mine astăzi, dar sper că unul din harita mea de lupi va lua imunitatea pentru noi. Cândva adunau puncte pentru triburile lor, acum un singur trib, o singură voință și un singur țel, imunitatea zilei. Diana și Raul pe traseu. Atenție, pregătiți-vă. Competitori puternici, redutabili, temuți, amândoi. Au făcut parte din triburi diferite, leoparzi, Raul sau dragonii, Diana. Haideți, haideți, haideți! Vezi două aici. Este un traseu care favorizează schimbările de ritm. Este mediu ca intensitate și ca dificultate, însă toată energia cinetică de pe traseu trebuie proiectată în minge, iată. Fac amândoi cu forță, cu putere pentru a trimite, iată, Diana, două dintr-o lovitură direct, a dat peste perete și are totemurile suprapuse la sol, mai sunt cele solo la Diana, în timp ce Raul le are pe toate 4. Două, trei lovituri de maestru sau de maestră pot să rezolve o situație cu ambele mâini ca la aut. Iată, Diana, încă un totem pus la sol. Calm. Iată-l pe Raul, lovește puternic acolo. Arata Diana, are spațiu de manevră Raul acum, însă și 4 totemuri în fața sa. Reculul nu reușește să înalțe acolo Raul peste linia celui. Acum face asta, un totem la sol. Diana mai are un totem, cel din dreapta ei. Stânga, Diana.
un efect de recul pe trambulină, o trambulină circulară, ne este familiară tuturor din serile de sport. Iată acum ce aproape a fost Diana. Trece peste cu o mână, a încercat acolo Raul, acum trece ca la aut cu două mâini, să imprimi puterea necesară, forța și în acest moment, iată, Diana a reușit să termine cele 4 totemuri, să le trimită la sol. Diana se califică în fața lui Raul. Bravo, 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 bravo. Bravo! Asta este strategia noastră. Prețăvământ n-am tras 100%, dar sper ca până în final să câștigăm cu strategia ansamblu. Individual, din nou, însă avem duel al băieților în acest moment. Iată, Biță și Vasile. Domnilor, pe locuri, pregătiți. De asemenea, eliminatoriu în această etapă, sistemul de joc play-off. Iată-l pe Biță alunecat acolo, trecerea în apă. Este foarte mică, 2-3 palme de apă acolo, însă... Atent! Te poate induce în eroare. Jos, jos! Ionela cu încurajări pe margine, iată, tehnico-tactic, o auziți pe Diana acolo pentru Vasile. Gândiți-vă că apuci să faci odată traseul și poți să le indici celorlalți care sunt punctele importante. Hai, respiră, respiră! Zona în care se desfășoară Bița acum este în urma lui Vasile, această zonă, o zonă Așa, pe care au depășit-o de zigzag, Mai în dreapta un de pic! labirint. Mai în dreapta un pic! Primele aruncări cu mingea au fost la Vasile și a ratat, iar prima aruncare de succes la Biță tocmai s-a produs, are un totem la sol, celălalt s-a rotit pe poziție. Se poate întoarce acel totem pentru a-l putea lovi pe suprafața lată. Trebuie să schimbe aruncarea. Vasile îi spune la Lisa acolo, iată, a prins cele două piese, una peste cealaltă Vasile și le-a trimis la sol, piesă la sol, piesa solo dreapta. Iată-l pe Biță, trimite și el piesa din dreapta și o țintește pe cea din mijloc. Foarte bun țintaj s-a dovedit de-a lungul competiției Biță. Vom vedea de asemenea Vasile rezolvări absolut inginerești ale probelor. Iată-l acum! Iată-l cum termină proba. Vasile a reușit să recupereze. Băieții își dau mâna, fair play, Vasile și Biță. Vasile merge mai departe. Am pierdut punctul. În seara asta Vasile a fost mai bun decât mine. Aia e. Ne vedem data viitoare. Și a venit rândul unui duel la feminin, Larisa și Adina. Fetele n-au mai avut șansa să lupte una cu cealaltă, pentru că au făcut parte din același trib până acum, doar la imunitățile personale. Fetele pregătite și mare atenție la tronsoanele pe apă. Atenție! Și start! Start în cursă, ai o singură șansă. Momentul în care se complică sistemul de joc este acum sau niciodată. În economia de luptă a jocului de imunitate, ați văzut, avem două la această etapă. Și acum, în alergare, cu atenție. Freestyle, freestyle, hai! Este freestyle acolo, așa este. Stânga-dreapta. Pe traseu. Momentul în care, practic, capeți forță, energie cinetică pe care să o așezi în aruncarea cu mingea. Hai, Lupoaice adevărate, parte din acest trib care s-au unificat, dragonii și leoparzii s-au unit. Până la urmă vin singuri în competiție și vor pleca singuri, dar luptă împreună, își conjugă eforturile pentru toate obiectivele puse în fața lor. Acum este imunitatea a doua și provizii au fetele și, desigur, și băieții la dispoziție pentru a câștiga. Purtătorul colanului de imunitate cu câteva mingi aruncate au prins până acum acea mică trambulină circulare în acest final pe care l-au ambele fete. Pregătește Adina, se înalță pe vârfuri și
A țintit la totemul din partea ei stângă. Iată, lovește în acest moment două dintr-o lovitură Adina. A ratat Larisa. Larisa s-a întors din 3 dueluri eliminatorii. Lovește puternic. Pe partea neagră, într-adevăr, e foarte important să prindă acea parte neagră și nu marginea. Unde mai am o minge? La Adina la A ratat Adina dă din ce în ce mai rapid. Iată, Hai că ești o bine. minge era chiar la Adina, i-a spus Diandra acolo. Viteza de execuție trebuie să crească și lovește Larisa. În continuare zidul e greu de învins acolo pentru Larisa, în timp ce două totemuri stau la Adina din cele 4 pe poziție, cele două stânga-dreapta. Lovesc puternic fetele. A atins și a lovit, a doborât un nou totem Adina, cu un singur totem Adina și cu 4 totemuri, numărul integral de totemuri, luptă Larisa în acest moment. Și aproape a fost Adina acolo de 2 ori. Și în acest moment numărul integral de totemuri la Larisa și numărul finalizat de totemuri la Adina. Adina se califică. Frate, deci nu simți. Deci o treabă. Am înțeles care-i treaba. Traseu frumos, final neașteptat, n-am simțit deloc mingile, dar totuși mă bucur că a câștigat Adina, o fostă Leopard. O nouă seară, o nouă bătălie a imunității la Survivor România 2025. Aleargă foarte bine amândoi și au accelerat. Vom vedea. Noi aruncări. Da. Lupta este strânsă. Ce duel! La un totem distanță! Suntem pregătiți cu o nouă rundă, manșa a doua de play-off. Joacă și Diandra, Uve, Sebastian, Vasile, Adina, Diana și Diandra. Hai să vedem. Urmează noi lupte. Ia să vedem, da. Pentru că se complică și schema de luptă. Uve, tot cum ajung eu tot ultimul aici? Acum se mai întâmplă și așa, capitane. Da, hai să vedem. Vă rog să priviți cifrele și să vedem în acest moment cine are cifra 1. Diana și Uve, duel. 2. Cine e cu 2? Strigă? Mamă, deci iată, deci cum poate să fie decât rematch? Câte 6 erau? Și numărul 3, desigur, este Vasile și Sebastian intră la duel. Manșa a doua, Diana și Uve. Atenție, pregătiți-vă. Și-au luat elan, au luptat în același tribul Dragoni. Acum a sosit clipa aceea pe care și-au croit-o amândoi să ajungă să lupte împotriva celuilalt. Fiecare dintre ei s-a calificat în această manșă, în această etapă, Uve și Diana. Lupta este strânsă și gândiți-vă, națiune, că deja umbrele nopții joacă feste în acest moment. Aleargă foarte bine, amândoi și-au accelerat. Iată-l pe Uve acolo! Sensei, Uve, dai! Făcutul de judo, a făcut un salt către înainte, însă ce redutabile aruncări au. Iată-o pe Diana, a lovit 2 ansambluri de totem. Cel din dreapta și cel central, abia acum a căzut unul. Iată pe Uve, 2 dintr-o lovitură în acest moment. Îndreaptă-le, da? Îndreaptă-l pe ăla din mijloc. Diana îi se spune de pe margine și se spune bine să îndrepte acel totem. Iată-l pe Uve, mai are o minge, țintit și atinge totemul, mai are un totem. Vine Diana. Dă-i, Diana, dă-i. Diana redutabilă la jocul cu balonul oval, rugby. Acum o vedem cu mingea, dă puternic și deja totem la sol. A accelerat Diana, ce duel! La un totem distanță! În acest moment atinge Uve și... formidabil! Practic la o nanosecundă era Diana lângă el. Ar fi doborât cu siguranță. Uve trece mai departe, se califică. Duel formidabil.
Un duel pe cinste, un adversar pe cinste, însă eu nu o să mă las bătută niciodată. Haide, lupii! Al doilea duel din manșa a doua de astăzi au extras cifra 2. Diandra, prima oară pe traseu, Adina s-a calificat pentru a fi pe traseu, a trecut de la Risa. Vom vedea rematch într-o bătălie a imunității în aceeași săptămână. Fetele, pregătite, atenție! Cu maximă atenție pe pontoane, fetele, în acest moment. Urmează o etapă în apă, au călcat acolo. Adina și Diandra accelerează segmente care permit trecerea în viteză pe uscat, acum pe nisip. Haideți! Și acum freestyle se deplasează acolo. Atenție la cap, așa. Pe jos. Câte o poartă de lemn, acum la înălțime. Traseele care au adus măreția show-ului nostru au ruperi de ritm, coborâri, schimbări de direcție, labirint, treceri pentru a accelera. Element comun, trece prima Dina, după ea Diandra și acum mingea. Vom vedea aruncările Diandrei pentru că ea aruncă prima oară. Adina a reușit să prindă, lovește puternic, Diandra a prins aproape de acel ansamblu și iată un totem doborât de Diandra, de puternic acolo. Al doilea totem, Diandra. Iată și pe Adina, lovește cu putere, se înalță peste acel parapet de lemn. Diandra revine cu mingi, șanse mari pentru a trece mai departe. Pentru că a aruncat practic 3 mingi și a simțit acolo aruncarea. Sunt 2 totemuri la sol, acum a ratat. Iată și Adina a fost aproape. Ambele fete au fost aproape în acest moment. Este și acel zid. Un totem doborât de Adina. A ajuns Adina la 3 totemuri de doborât. Diandra 2. Lovește Diandra, a dat acolo pe lângă, în dreapta totemului din centru. Acum în stânga, calibrează, strânge, modifică poziția corpului și are nevoie de mingi. Încarcă Adina, aduce mingi pentru a face noi aruncări. Este din nou o înfruntare eliminatorie în manșa a doua, bătălia a doua a imunității din această săptămână. Pregătește noi aruncări și Adina și Diandra au ratat. A lovit Diandra această mică trambulină, iată a doborât la sol, a trimis. Hai, Adina, cum ai și tu? Minge la picior, ca la fotbal, dar e nevoie de aruncare de tip out. Iată, un totem la sol la Diandra. Mai are unul singur. Caută unghiul de atac. Diandra lovește, n-a dat acolo sigură, n-a dat cu intenție. Acum și atins Adina, a atins din nou acel ansamblu. N-a fost putere în acea lovitură, lovește puternic. Și le poate întoarce Adina pentru că în momentul acesta acele 2 totemuri sunt practic pe o parte, pe clan. Vine Diandra, iată-o pe Adina, a ratat, ratează și Diandra, are 3 mingi la picior, 2 în acest moment, n-a dat suficient de puternic, încă o minge. A ratat Diandra la un totem, este Diandra 2 totemuri, a rămas Adina, lovește puternic acolo. Diandra care atinge rama totemului, postamentul însă nu-l trimite la sol. Calmul și precizia sunt importante. Acum iată cât de aproape a fost acolo să prinzi exact efectul de bounce. L-a prins de câteva ori. Și extraordinar, ambele au picat la Adina. A fost foarte aproape și Adina se califică în fața Diandrei. Bravo! Sunt plină de fericire. Acest punct îl dedic mamei mele, persoana pe care o iubesc cel mai mult în viața asta. Mamă, am revenit, Speedy Gonzales a revenit înapoi pe traseu. Hai cu imunitatea! Ultimul duel al celei de-a doua manșe, duel masculin exclusiv. Sebastian și Vasile calificați în această manșă, gata să lupte. Din nou, domnilor, atenție, pregătiți-vă. Linia de start, pe pontoane au sărit acolo. Primul obstacol se sare, pe sub următorul se trece și apoi viteză, accelerare, accelerări care amintesc de mari viteziști care au luptat vreodată în Hall of Fame-ul Survivor. Vasile și Sebastian. Jos!
e. Alunecat acolo, Vasile, din elan, din mers, practic, gândiți-vă că la un moment dat culeg și apă, forțează acolo, Vasile forțează și Sebastian Ai grijă puțin. aleargă foarte bine, schimbă foarte bine de direcție, alunecă Vasile acolo, exact ca un veteran al disciplinei numită parkour, ajunge și Sebastian. Acum, lovitură înaltă la ambii băieți, a dat mai înalt, Vasile a trecut de acel zid, însă nu a pus la sol totemuri, până acum a dat destul de bine, iată-l pe Sebi, a prins această ramă a trambulinei, partea circulară. Încearcă să dai pe lateral. Practic numărul integral de totemuri pe poziție și acum vom vedea noi aruncări cu elan și cu efectul de bounce, efectul de trambulină. Vasile lovește un totem și îl pune la sol, a fost aproape Sebi, dar îl pune pe următorul, l-au ratat în acest moment pentru că viteza de execuție a crescut, pentru că luptă foarte acerb cei doi. Iată, au atins amândoi totemuri, dar Vasile l-a pus pe al său la sol. Sebastian în continuare cu cele 4 pe poziție, le poate, de fapt, ansamblul acela, unul peste celălalt, îl poate așeza. Iată-l pe Vasile cum direct a prins solo totemul din partea stângă și a ratat la următorul. A lovit și a ratat Vasile, iată-l, și Sebastian pune totem stânga la sol. Un totem are în acest moment Vasile, 3 totemuri Sebastian. Din nou duel eliminatoriu în această etapă, a dat puternic Vasile. Și a șters acel totem, Vasile l-a întors practic în acest moment și cu intenție, cu elan, cu inerție, însă reușește Vasile în cele din urmă. Le-am cam mângâiat, Vasi a dat mai puternic, a dat mai bine, merge mai departe. Stau și văd cine e acolo, nu. Cu aplauze pentru cei care au intrat în această rundă, au rămas unii deoparte, ceilalți continuă, viața lor de Survivor continuă și intrăm în sistemul cu vieți pentru a tranșa această atribuire de colan. Avem Vasile, Adina, Uve. O să vă rog, da, cu 2 vieți de fiecare, da? O să vă rog să trageți și vedem, sunt cifre de la 1 la 3. Mulțumesc. Și vedem ordinea 1 cu 2 și apoi 3 luptă cu 1 și tot așa, cum a fost și ieri la bătălia cealaltă. Haideți să vedem cine și cum. Unul este cel care are colan, 1, 2. Deci Uve, Adina, duel și apoi o să fie mai departe 1 cu 3, 2 cu 3 și tot așa. Baftă! Mulțumim. Nu mai precedăm prea mult pentru că Sofie, aveți nevoie să rămâneți în starea asta. Ați văzut cum se aruncă trambulina aia acolo, totemurile n-au ce să caute la înălțime. Locul lor este la sol. Baftă! Manșa a 3-a acestei nopți pentru bătălie de colan. 2 dintre cele 3 nume care s-au calificat, și anume Adina și Uve Dai, le-am văzut și ieri în manșa a 2-a, ba chiar pe Uve în manșa a 3-a. Acum, Uve Dai și Adina se întâlnesc pentru bătălia colanului de astă seară. Atenție! Pregătiți-vă! O nouă seară, o nouă bătălie a imunității la Survivor România 2025. Trecut acolo, apa pare mai mare la micuța Adina. I-a trecut fără probleme, a accelerat. Iată-l și pe Uve. Și-au croit drum până în această etapă a competiției. Din nou, ca și ieri, pentru Adina, cu încurajări de pe margine, Diandra, au avut rematch fetele și a fost la un pas, la o minge, Diandra să treacă în fața Adinei. Adina este cea care dă această luptă cu Uve Dai, sensei Uve Dai. Făcut acolo o tumbă spectaculoasă, acolo unde i-a permis traseul, în condiții de siguranță, Uve trimite prima minge la înălțime și iată, atinge cele 2 totemuri, un totem la sol. Ansamblul din centru l-a pus la sol. Adina lovește puternic, încercând să depășească înălțimea acelui zid, a ratat și Uve n-a prins trambulina circulară. Micuța trambulină, care prinsă fix în centru sau pe unghiul de atac potrivit, trimite mingea acum stânga-dreapta sau în față, încearcă Adina. Suntem în sistemul cu vieți, cu câte 2 vieți de fiecare.
intră cei trei, Uve, Adina și Vasile. Altfel spus, iată, pus Uve încă un totem la sol, în situația în care pierde în acest moment Adina, are practic 4 totemuri, nu iese complet din cursa pentru colan, pentru că rămâne cu o viață. Uve a atins totemul, a atins, s-a clătinat pe postament, însă trebuie să continue aruncările, nu l-a doborât. Adina lovește puternic. Ca să știi, ultima e în partea dreaptă la ea. Îi spune Diandra de pe margine să schimbe unghiul și iată, schimbând unghiul, a atins ansamblu de 2 totemuri, unul peste celălalt. L-a clintit, l-a mutat mai în spate, însă nu l-a pus la sol în acest moment. Uve dai 2 vieți, numărul intact de vieți, Adina o viață. Îl mai avem în această manșă a treia și pe Vasile îl vom vedea imediat. Bravo tu, copilă! Bravo tu, copilă! Din nou pe traseu, Uve dai 2 vieți conservate în urma bătăliei cu Adina. 2 vieți și Vasile sunt intacte și le va folosi pentru a lupta cu Uve. Domnilor, pregătiți, atenție! O acalmie și în temperatură și în vibrația nopții, însă cei doi așează acolo energiile foarte bine, viteza, accelerează Vasile, trage tare Uve. Uve a venit după duelul cu Adina de mai devreme. Vă pingea. Secundele pe care le câștigi pe traseu, când ai astfel de combatanți, cum sunt cei doi, Vasile și Uve dai, sunt vitale. Cei doi au învățat acest final foarte repede, s-au adaptat din mers și acum este doar chestiune de secunde să prindă această trambulină circulară și să proiecteze mingea către totemuri. Au dat amândoi în același timp și iată, un totem la sol, la Vasile, un totem la Uve, cel de sus. Încă un totem, cum l-a prins Vasile acolo. L-a rotit practic în jurul axei proprii. Și acum îți găsești unghiul. Hai, găsești unghiul. Și acum în mijloc. Concentrează-te, concentrează. Calm. Esperat. Trimite Vasile, minge înalt acolo, a prins ansamblu de totemuri, este o inerție, însă nu se mișcă în timp ce Uve a trimis un alt totem la sol. La 2 totemuri sunt băieții în acest moment. Iată, din nou a atins Vasile acel ansamblu. Este nevoie de un impuls absolut infim, cu siguranță, la Vasile, însă ansamblu rămâne pe poziție. A ratat Uve, cel care va face aruncări cu mingea în trambulină, pe efect, este Vasile, a lovit chiar zidul. Acolo, un totem la sol, la Vasile, mai are unul, în timp ce Uve continuă și el să arunce. Hai, ia încearcă. Pot cele 2 totemuri să se antreneze unul peste celălalt, ați observat, însă nu tot timpul, iată și Uve direct în unghi ascuțit în partea lui stângă, a lovit Uve și acum, la un totem distanță, au venit cu mingi, vine Uve, pregătește, trimite o minge. A dat bine însă în partea dreaptă. Iată-l pe Vasile, a pierdut un timp acolo, un tempo, dar are mingea. Mai are o minge acolo, 2 ratări. A 3-a minge este și aratată. A mai găsit o minge, Vasile, vine și Uve. A dat puternic Vasile, a ratat, iată și Uve de la fel de puternic, exact pe lângă, razant, a simțit mingea totemul acolo, stânga și dreapta, forțează și Uve, Uve are 2 vieți, Vasile 2 vieți, nu pierde niciunul, nu iese din competiția de colan, dar e vital, ei știu foarte bine ce înseamnă conservarea și în acest moment, cu impuls, reușește în cele din urmă Vasile să își conserve numărul de vieți, 2 vieți Vasile, o viață Uve, o viață Adina. Nu, mă, că nu intră. Bravo, mă, frate. Băi, frumos jocați, oferit. Spectacol. Am dat în aia de 5 ori. Bravo, Vasile. Și nu s-a dus. Bravo. Bă, de 3 ori pe lângă. Asta te știi că te-a scos din ritm faptul că te-ai enervat. Deci îi permiți lui să... Băi, tocmai o să te expecti asta. Uve. Auziți? Vă știți că dacă vreau să câștige pe mine, mă ridică? Da, noi îl votăm toți pe pizza. Păi da. Și tu îl faci pe pizza. Și să te așa, ok. Ascultă, Mort, în caz că de ridică fate la duel,
oricine poate să câștige, pentru că dacă e cum a fost Lea cu... clar. Se uită îndemânare pe echilibristică, nu e mai avantajat și mai ales unul ca e. Da. Kilogramele. Plus că el deja psihic nu-i bine, înțelegeți? El e slăbit psihic. Așa convinsă că te-ar scoate pe tine, pentru că e și Diana acolo. Da, dar cred că ar fi frică de Diana. Să nu pierdă. Păi ar trebui să fie și de tine. Da. Zic că, indiferent ce se întâmplă, ambiție. Înțelegi? Și e clar că Uwe, eu așa mă gândesc că mă va ridica pe mine. Înțelegi? Acum vedem urna desenului ce va face, că indiferent, eu mă aștept să mă ia pe mine. Pentru că chiar dacă au vrut să elimine Diana, nu o să ia pe Diana, pentru că le-ar fi frică că Diana poate să câștige. Înțelegi? Adică să-mi va merge la sigur cu cineva. Da. Și la cum am votat ieri, logic că mă va lua pe mine. Dar eu nu îți pierd speranța. Eu trag până la final. Dar nu, da. Am toate șansele, mai ales uite cum ai avut o jocul de ieri, am toate șansele să câștig în fața lui. Ferești, nici nu spune problemă, uite copila. Nu se pune problema. Oricine are aici orice șansă. Da. S-a mai demonstrat de atâtea ori. Manșa a treia și mai avem 3 luptători. Adina, Vasile, acum pe traseu, și Uwe. Este rândul lui Vasile să dubleze intrarea. 2 vieți, numărul intact de vieți, Vasile. O viață, Adina. Atenție! Pregătiți-vă! Aleargă cei 2 în acest moment foarte bine prin apă și cu putere accelerează, virează. Sunt colțuri pe care le iau foarte bine cei 2, aceste pontoane în unghi drept. Acum freestyle. O viață, viața de Survivor România 2025, însă în ecuația de luptă acestei nopți, ea face diferența dacă rămâi sau nu în lupta pentru colanul de imunitate. Dacă Adina reușește să-i smulgă punctul lui Vasile, rămâne în luptă și atunci fiecare din cei 3, ei 2 și Uwe, au câte o viață. Dacă însă victoria se tranșează din nou în favoarea lui Vasile de către el și efortul său, atunci rămân în luptă Vasile și Uwe. Iată, dau puternic. În același moment, Adina nu prinde suprafața aceasta care trimite înapoi un totem la sol la Vasile. Hai că ai noroc! 2 la totem la sol la Vasile, le mai are pe cele 2 suspendate, unul deasupra celuilalt. Adina, care și-a croit drum, spunea mai devreme, în această manșă a 3-a și ultima a nopții de colan, așa cum aseară ați văzut-o în manșa a 2-a, practic a reușit să treacă de Diandra mai devreme, astăzi a trecut de Larisa. Iată acum, căutând mingi pe Adina, Vasile lovește ambele totemuri, însă doar unul cade, celălalt rămâne pe poziție, revine Adina cu mingi pentru cele 4 totemuri, însă cu inerție, cu elan, Vasile termină această probă, finalizează Adina cu o piruetă frumoasă. Micuța noastră dansatoare din Constanța, 21 de ani, benzina competiției, este în acest moment eliminată din cursa pentru colanul zilei. Vasile continuă lupta cu Uwe. Ai putut cât atât de concentre? Aulele, aulele! Un rău în noapte dominican și o posibilă finală, Uwe Dai și Vasile. O viață Uwe, 2 vieți Vasile. Uwe luptă să rămână în competiție, Vasile luptă să închidă. Atenție, domnilor! Pregătiți-vă! Și pe această pregătire, tractare amândoi. Iată, un viraj. Și iată-l acum în salt pe acea bârnă. Lățimea unei palme acolo. Au trecut foarte bine amândoi. Forțează Uwe. Este rematch al băieților. Gândiți-vă că Uwe în fiecare seară din această săptămână, alături de Ionela și de Adi, în prima zi a săptămânii de Survivor, a luptat pentru supraviețuire. Aseară cu Biță, iar salt spectaculos al lui Uwe acolo. Arată și forța motrică a concurentului nostru, pentru că el știe că acolo poate să beneficieze de un mic avans. Au ajuns să arunce amândoi în acest moment prin totem doborât de Vasile. Iată și pe Uwe, doboară 2 dintr-o lovitură. Cele pe axa centrală, mai are 2. În acest moment ratează, Vasile vine cu mingi, a avut recuperare și mai devreme.
în lupta cu Uve Vasile. Prima luptă a celei de-a treia manșă aceasta. 2 mingi, 2 puncte. Uve a ratat. Vine Vasile. Țintește acolo. A dat puternic peste totemul din partea sa stângă. 2 vieți. Vasile, o viață. Uve. Iată, mai prinde un totem. Vasile, este rândul lui Uve. Prinde și el acest totem. Un totem mai are Uve și le-a atins Vasile pe celelalte. A ratat Uve. A lovit acolo, a ricoșat la perete, se lovesc totemurile, mai are un totem, Vasile. Cel care vine să arunce și aruncă țintit, cumpănit, este cel care va câștiga, vom vedea, și acela este în acest moment Uve. Mai avem singurul meci posibil al acestei nopți, a reușit Uve să rămână în luptă. Uve, Vasile, cu cât o viață, încă un punct posibil. Am ajuns la înfruntarea finală posibilă a acestei nopți de Colan, a doua înfruntare din această etapă a imunității. Protagoniști, Uve Dai și Vasile, revanșă la revanșă, vom vedea care dintre ei trece către Colan. Domnilor, pregătiți, atenție! Gong răsună peste estuarul Rio Chavon, râului nostru dominican. Și acum, forțând ultimul punct, este în dispută, s-au întâlnit și în manșa a doua băieții, Uve Dai și Vasile. Ieri a trecut Uve Dai mai departe și a dat din nou o finală pentru Colan cu biță la vremea respectivă, adică aseară. Acum cu Vasile, Vasile a promis că va lupta și iată-l acum. Se ridică practic tribul lupii în acest moment, fiecare dintre ei cu afiliații, cu simpatii. Și vom vedea. Primul care trimite minge este Vasile. Cu tărie, cu târzenie, iată-l și pe Uve. A atins Uve, dar a trimis la sol Vasile. Al doilea totem trimis de Vasile. Trage tare Uve, a tras tare acolo și Vasile. Lovește Uve, un totem la sol, mai are 3 și are minge. I-a venit minge la mână lui Uve. Iată, are 2 totemuri Uve și are nevoie de mingi. Acum. Hai, iau și pe asta. Vine Vasile, lovește un totem la sol cu inerție, cum ne-a obișnuit Vasile și a lovit totemul Vasile, totemul este pe poziție, poate da Uve. Lovește Uve, ratează. Vine Vasile și îndreaptă totemul acolo, secunde prețioase, însă el speră să fie bine folosite pentru că are o suprafață mai mare de lovire. Uve revine cu mingi. Fetele sunt acolo, strânse, iată, și în acest moment Vasile tranșează acest duel cu Uve în cele din urmă. Iată Vasile, Colan de imunitate, al doilea în această etapă. Bravo! Mersi, bravo, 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 mă. Bravo. Îmi place să lucru. Ce strâns a fost. Bravo, Vasile. Bravo, frate. Bravo. Ce v-ați luptat între voi, Doamne. Primul Colan de imunitate. Bravo. Da. Bravo. Bravo. Ai fost aproape. Bravo. Te-ai ostenit degeaba. 7 meciuri. Vai, vai. E degeaba, nu degeaba. Nimic nu e degeaba. Păi e are același postură ca și cum cu ăștia care n-am făcut decât un meci. Eu la asta mă gândesc, știi? Că nu... În sensul ăsta. Final de joc, final de noapte dominicană. Luna este nouă în acest moment și mai e ceva nou. Un proprietar al Colanului, Colanul la Greuceanu. Dar aplauzele mele merg și către Uve, care n-a fost episod al acestei săptămâni națiune. N-a fost episod în care Uve să nu joace o finală de eliminatorie. Desigur, și Adina a reușit să ajungă acolo din nou. Manșa a doua ieri, manșa a treia azi. Bravo, domnilor, bravo, Adina, bravo tuturor. Ați avut o șansă. Ionela, ai jucat și tu fără să fi fost pe traseu, ai susținut acolo. Cum am putut? Dar n-ai putut. Colanul vine la tine, Vasile. Te rog, vino să-ți primești. Este primul Colan de imunitate. Pe asta nu aveai până acum. Ai avut o temă, ai avut duel eliminatoriu, ai avut misiune.
Dar misiunea ta nu s-a încheiat în această noapte, dragă Vasile. Pentru că mai ai de ales 5 concurenți cu care să savurezi Hell Energy, băutură răcoritoare. Ia să vedem. Capitane, ai cumva o idee? Când am văzut recompensa, sincer, Hell-ul mi-a atras cel mai mult atenția. Îmi place, ce să zic, aici orice băutură cu puțin acid îmi dă energie, mai ales un energizant ca Hell. O să fie noapte albă pentru mine și pentru cei 5 cu care o să beau. Am vorbit deja pe cine o să iau și sunt așa. Ina, am 5, da? 5. Ina, Uve, Adina, Larisa și Diana. Nu? Suntem 5? Și Diana, mine da. 6. 6 cu tine, da? Da. E bine, e corect. Aritmetica e foarte bună. Nu stau bine la matematică. Știu. Aveți o băutură răcoritoare, ați avut o noapte pe cinste de joc. Continuați-o și în camp. Voi cei 6 rămâneți pe loc cu această băutură răcoritoare. Asta este. Și cu ceilalți ne vedem la Consiliul Tribal Națiune Survivor România. Așa ne ducem noi zilele aici. Spuneam că este lună nouă. E momentul să vă puneți o dorință. Noi aici ne-am pus-o. Dorința este să continuăm. Însă, în acest moment, ăștia suntem, ăștia-s lupii! Pe mai târziu! Cât de rece! Hello! Mamă! Ăsta e clasic. Ăla e clasic. Ăsta e clasicul? Scuze. Eu vreau clasic. Și ăsta e watermelon. Deci tu clasic vrei. Da. Facem onorurile? Facem. 1, 2, 3 și... Ai de capul meu! Felicitări, Vasi, încă o dată. Mulțumesc pentru Survivor! Și pentru Carol! Să știi că Pentru Carol, că m-am gândit la el la fiecare punct, înainte de fiecare punct. Pentru primul tău colan de imunitate. Și să știi că nu te-ai dezmințit, Greuceanu, te-ai ținut bine, bine te-ai ținut. Felicitări încă o dată, să-l savurați cu plăcere. La cât mai multe. Hai! Să gust și eu pepene. Că am cuțat ăla, dar... Mamă, ce bine miroase. E bun. Mamă, ce bine miroase. Da, e plăcut. Și asta nu-mi place cum miroase. Ce? Țin la asta că vrei. Nu. E bun, dar se aseamănă foarte tare cu ăsta. Da. Ia uite, are vitamine. Ăsta e mult mai dulce, Are așa. B3, B5, B6, B12. Are multe beuri, da. Wow, ce fain! Nu știam asta. V-ați răcorit toată lumea? La energia asta cred că mergem acum și cu becul stins acasă. Haideți, mergem. Haide! Hell, Te pup, papa! see you next time. 12 sunteți toți și unul dintre voi, doar unul, are colan de imunitate. Acela este Vasile. Asupra tuturor celorlalți planează riscul plecării. Eu mă simt vizată, dar nu mă simt în pericol, pentru că eu am venit aici să joc, o să joc. În momentul în care preferi să speli rufele participanților ca să te menții în această competiție, nu cred că este cea mai bună strategie.
M-am trezit foarte bine, am dormit foarte bine. Ultimele 2 nopți au fost pe recuperare de somn. Mă simt iar foarte recunoscător pentru tot, am dormit bine, sunt recunoscător că văd, că simt, că trăiesc, sunt recunoscător pentru prezența colegilor, atât buni cât și răi, ne vedem de viață mai departe. Doream, sincer, cred că de mult timp să o prind pe Ina în offside, cum s-ar spune, și să o las să-și facă talentul și să împărtășească din darul ei cu noi toate, că până acum tot eu le-am împletit pe fete la noi în camp și dacă am prins-o pe Ina, de ce nu? Văd, nu știu cum arăt, o să mă caut în umbră, să-mi dau seama și să intuiesc cum arăt. Ina a zis că îi place foarte mult cum arăt, deci o să mă duc pe mâna ei pentru că am văzut ce-și face ei în păr singură și atunci nu am cum să nu am încredere în ea. Acest consiliu va fi on fire, așa vom fi și noi de seară, on fire, va fi palpitant și sperăm să iasă exact așa cum ne dorim să iasă. Fie voia Domnului. În următorul consiliu vreau să merg cu fruntea descrețită, cum s-ar spune, orice ar fi și oricine ar intra la duel astăzi. Triba lupilor, vă spun bună seara la cel de-al doilea consiliu după unificare. 12 sunteți toți și unul dintre voi, doar unul, are colan de imunitate, acela este Vasile. Asupra tuturor celorlalți planează riscul plecării. Ionela, în ceea ce te privește, nu avem acceptul medicului pentru trasee, avem însă acceptul medicului pentru duelul eliminatoriu. E important să precizăm asta. Sunt acolo cele 2 scaune, știm deja despre ce este vorba și dați-mi voie să invit să intre cei 2 observatori, Adi și Laurențiu. Mai zâmbete! Bună seara! Bună seara, bună seara! Bună seara, luați loc, domnilor! Colanul de imunitate al acestei nopți, iată-l, este la Vasile. Raul, tu ai prins un trib al leoparzilor pe care l-ai ramforțat, dar acum sunteți toți un trib, o voință, un trofeu. Cum e, Raul? Este clar că tensiunile au crescut. Este clar că de pe o zi pe alta se formează 2 tabere cât mai clar diferențiate. Nu pot să-mi dau încă cu părerea despre toată lumea unde aparține, dar cred că ne vom da seama în seara asta cine face alegerile corecte și cine nu. Lea, iată, acolo este Laurențiu. Tu, în acest moment, cum simți toată această noapte de consiliu? Văzându-l pe el aici. Tensiunea între noi crește, da, să mă raportez la tribul lupii. Se și poate vedea granițele.
Acum, cum a zis și Raul, seara asta se vor vedea anumite personaje de care parte sunt, pentru că încă oscilăm între 2-3 personaje pe care ne-am dorit să le avem cu noi. Așa că seara asta este cea decisivă. Ionela, te simți în pericol, având în vedere că n-ai imunitate? Capitan, eu mă simt vizată, dar nu mă simt în pericol, pentru că eu am venit aici să joc, o să mă bucur, așa cum am făcut și la duelul trecut. Despre asta este vorba pentru mine Survivor, e o experiență, o să mă bucur de ea ca atare. Diana, ai ridicat mâna. Da, am simțit să completez, că a zis că o să joc, nu știu ce, dar de 2 săptămâni tot merge pe burtă, nu joacă, nu participă la colanul de imunitate. Dar vezi, Ionela, în momentul în care preferi să speli rufele participanților ca să te menții în această competiție, nu cred că este cea mai bună strategie. Foarte bune aceste discuții și chiar vă invit să le aveți și în camp și aici. Și ce vă mai invit să faceți acum, triba lupilor, este să votați. Biță, te rog, mergi să-ți exerciți votul. Votul meu se duce către Diana pentru că minte, îmbârligă, e trădătoare și acum văd că e și cea mai tare în gură. Nu știu de unde și de ce, dar e o persoană foarte nasoală care cred că ar trebui eliminată. Votul meu va fi un manifest pentru onestitate și loialitate, așa că voi vota persoana cea mai lipsită de scrupule, cea mai duplicitară, prefăcută rea până în măduva oaselor de iese și prin pori și obraznică. Este vorba despre O să se vadă adevărata ei față în curând. Votul meu în această seară cred că este previzibil în urma tuturor discuțiilor pe care le-am avut cu colegii de trib și în urma puzzle-ului pe care l-am rezolvat în mintea mea cu toate informațiile pe care le-am obținut de la colegi și din situațiile de-a lungul sezonului pe care le-am trăit cu această persoană și cred că am luat decizia corectă și anume Biță.
și-a căutat-o, asta și-a dorit, asta a primit. Oricum, votul meu, ăsta era în seara asta. Change of plans. Nu-ți mai e strategiile. Basta, cozicozel! Tribul Lupii a nominalizat. Avem voturile. Primul vot este destinat Dianei. Diana, un vot. Da. Ce surpriză. Următorul vot pentru Diana. 2 voturi, Diana. Diana. Trei voturi, Diana. Biță. 3 voturi, Diana, un vot, Biță. Biță. 3 voturi, Diana, 2 voturi, Biță. Diana. 4 voturi, Diana, 2 voturi, Biță. De ce te miri? Biță. 4, Diana, 3, Biță. Diana. 5, Diana. 3, Biță. Biță. 5, Diana, 4, Biță. Biță. 5, Diana, 5, Biță. Iar următorul vot este pentru
Biță. 6, Biță. 5, Diana. Avem aici un nou și ultim buletin de vot. Dacă este numele tău, Diana, amândoi veți intra la proba pietrelor trase. Dacă e numele tău, Biță, tu ești nominalizarea tribului. Poate fi absolut oricine altcineva în afară de tine, Vasile. Iar numele de aici îi aparține lui Biță. Biță, producția ta muzicală va fi un duel eliminatoriu. Cu cine însă o să decidă Vasile? Și acum, tu, Vasile. Capitane, am venit în acest consiliu cu două nume în cap. Primul dintre ele a fost Biță. Acum, cel pe care îl voi trimite la duel este un băiat din fostul trib al dragonilor. În momentul de față mai avem doi băieți, Coțo și Uve. Eu am decis să-l trimit la duel pe Coțo. Sebastian, prima nominalizare. Cum simți momentul ăsta și justificarea lui Vasile? Trebuia să vină, nu știu de ce m-a ales. Dar suntem într-o etapă avansată a emisiunii și la un moment dat ar fi venit. Primesc nominalizarea și mergem la duel dacă e cazul. E cazul. Da. Biță, ești pregătit pentru lovitură? Tot timpul, capitane. Te rog. Biță, fii atent. 3, 2, 1, te rog. Sânge. Sânge de dragon. Să mergem la duel, capitane. În acest moment avem duel eliminatoriu în această seară sub ochii observatorilor, da? Adi și Laurențiu au văzut duel, Biță și Sebastian. Camarazi, dragoni, intră la duel. Aceasta este decizia tribului lupilor. Vom vedea în acțiune. Ne revedem la duel. Vă spun tuturor, pe curând!
Hai să vedem care este proba. Fiți atenți, este acel panou care e acoperit în acest moment cu o pânză neagră. Acel panou conține un labirint. Legați la ochi, cu mâna dreaptă sau mâna stângă, trebuie să manevrați o piesă, doar simțind-o, și să o treceți pentru a o scoate din acest labirint. Asta este prima etapă. Cu această piesă odată scoasă, mergeți sub acel panou, este acea cușcă în care sunt 12 cuburi, 12 piese numerotate și 3 totemuri. Cu acele 12 piese veți veni în această zonă, vedeți aici unde sunt scripeții, și veți face 3 turnuri a câte 4 piese. Atenție, și aici este, domnilor, cheia, acele numere sunt la panou acolo, le puteți vedea, vă puteți inspira, de fapt, ele trebuie recompuse din numere. Cum alegeți să faceți asta este la latitudinea voastră. Fie memorați, viteza de execuție și stresul poate să joace feste, fie mergeți, parcurgeți distanța asta și vedeți cum trebuie, care este numărul exact. La final, trebuie însă să vedem acele 3 numere, care sunt la fel, și la unul și la celălalt, puse pe acei 3 stâlpi. Apoi, cele 3 totemuri se pun pe acest stâlp și se aruncă, trecem într-o etapă de doborâre a totemurilor. Doborârea se face după regulile stabilite. Dacă a căzut totemul și un cub, facem reset. Trebuie să cadă la final cele 3 totemuri la sol cu empanade. În momentul în care totemurile, cele 3, sunt la sol, trecem la etapa a 3-a, ridicarea pe un scripete. Vedeți, aici este înfășurat un steag. Practic, la propriu și la figurat, metafora este să țineți steagul sus pentru a rămâne în Survivor, în partea competițională. În momentul în care ați ridicat cu scripete acest steag și ați ancorat cu un inel, ridicăm mâinile în aer, da, frumos, așa cum știți amândoi foarte bine, dragilor, și aia înseamnă că cel care a făcut asta primul e cel care se întoarce la lupi în trib. De luptat unul cu celălalt ați făcut-o la imunitățile personale, a fost, dar de data asta este cine rămâne în competiție și cine pleacă. Cam asta e miza, ăștia-s luptătorii. Baftă! Mulțumim! Vă aplaud și urez maximă concentrare și focus. Începe lupta! Scopul acestei etape a probei este să reușească scoaterea acelei piese din labirint. Duel între Biță și Sebastian. Au legat o camaraderie foarte frumoasă aici, însă unul dintre ei va continua, unul dintre ei se va alătura celorlalți 2 jurați. Băieți, la semnalul meu, Biță și Sebastian, sunteți pe poziție, trebuie să deplasați pe acel labirint piesa și începe proba. Atenție! 3, 2, 1, acum! Vederea băieților este obturată, nu văd absolut nimic, însă pot simți acea piesă. Meandrele acestui parcurs seamănă cu cele pe care le parcurg concurenții într-o competiție cum e Survivor România, imprevizibil, neașteptatul, sunt la fiecare pas, la fiecare colț. Scopul acestei etape a probei este să reușească scoaterea acelei piese din labirint. Duel între Biță și Sebastian. Au legat o camaraderie foarte frumoasă aici, însă unul dintre ei va continua, unul dintre ei se va alătura celorlalți 2 jurați. Niște cercuri. Uite, are Biță mâna, vezi? Sunt 2 cercuri. Trebuie să ajungă în punctul celălalt. Vederea perfect obturată. Este un panou și pe partea opusă a locului în care sunt băieții în acest moment execută această tranziție. Toate laturile trebuie explorate.
Sunt pe un postament băieții și încearcă să scoată piesa. Iată, cel care reușește primul este Biță, își poate scoate și a și făcut asta bucata de pânză care îi obtura vederea. Și acum piesele, etapa intermediară a pieselor. Sebastian este în probă în această etapă, accelerează și el tranziția și a văzut numărul acolo. Biță trebuie să compună 3 turnuri. Cuburile exact așezate cât să se vadă numărul sau cifra, dacă este până la 9, inclusiv. Sebastian este încă în cursă. Partea de labirint. Iată-l pe Biță, deja la totemuri acum. Un totem. Cu empanade se doboară totemurile. Încearcă să scoată acolo Sebastian. Iată, totem la sol. Și în acest moment, Biță, cu mâinile sus, iată-l cum a rezolvat, practic, în acest moment, această probă din 4 capitole, 4 etape. Final de probă, în acest moment. Sebastian, încă puțin. N-ai putut acolo, nu? N-am nimerit-o deloc. Nu ieșea sus acolo. N-am simțit-o deloc. Bravo, foarte bine. Bravo. Să faci treabă bună în continuare. Ne vedem oricum. Da. Biță, felicitări, viteză de execuție fulminantă. Mulțumesc. Triba lupilor, primiți-l pe Biță, se întoarce înapoi în acest moment, în urma duelului eliminatoriu cu Sebastian. Felicitări încă o dată și te rog, reiați locul de fapt și de drept acolo și cu Sebastian în acest moment. Hai să luăm torța. Da, capitan. Torța, flacăra, metafora. Deci ați fost o gașcă care a intrat pe traseu, care a adus puncte, care s-a sudat, cel mai important cu cei care încă sunt aici, și în zona de camp. Pentru că, așa cum au văzut și cei de acasă, v-ați hrănit împreună, atât fizic cât și spiritual, ați împărtășit această experiență. Sebastian, ce înseamnă pentru tine Survivor în momentul ăsta? Acum, când știi că de fapt ai făcut un pas în afara competiției? Pentru mine înseamnă ce îmi doream să însemne de la început. Mi-am dorit să găsesc aici o gașcă, o echipă care să fie o inspirație pentru cei de acasă, fiecare să fim așa ca niște supereroi și fiecare prin puterile lui să inspire și să arate că, deși o competiție, să arătăm împreună că, deși o competiție, ne putem suda și putem trăi frumos ca și colegi adversari. N-am niciun fel de regret și mă bucur că am pierdut în fața lui și chiar plec foarte împăcat de aici. Foarte important asta. Ei bine, drumul tău competițional, de acum știți
că aceasta este formula. Drumul competițional se oprește aici, în aplauzele lupilor. Ai prins. Mulțumesc. Dar nu se oprește și ceea ce ai tu de spus, de fapt, pentru că următorul consiliu te va conține acolo. Perfect. Bun. Abia aștept. Îți poți lua rămas bun de la Las cei puțin care asta astăzi... aici Te rog. Have fun. Da? Bravo, Sebi, du-te! Gata. Sebi, ia-le! Bun! Trage! Ești acolo, trage! Trage nisip! Jos! Pe tot, Sebi! Te-ai dus! Aia e bine, Sebi! Da? Hai. Hai, să faceți frumos. Sebastian. Și în acest moment, punct al lui Sebastian. Și în acest moment, Sebastian pune a treia empanadă. Să revenim frumos aici. Ne vedem, da? Sincer, îți mulțumesc pentru toate experiențele plăcute care le-am trăit. Mulțumesc. Radio Survivor! Deci mi-ai făcut niște chestii pe creier, lăsând deoparte, deci nu spor pică pentru nimic, ai cuvântul meu cel mai bun. Nu avem foarte mult timp, Uve, să vorbim aici. Da. Mersi mult de tot. Poate pun mâna pe undiță și încerc să mă descurc. Baftă. Să mănânci. Să vă meargă bine. Avem încredere, să nu ne lași nici de aici încolo. Doisprezece lupi, precum apostolii, acum 11 în acest moment. Lupilor, vine o nouă săptămână. Câte mai sunt, nu știți. Ce știți sigur este că urmează noi lupte și ați văzut sistemul săptămânii. 2 imunități. Cine se salvează are șansa cu un colan odată. Cu siguranță mai vine un colan. Și dinamicile voi vi le știți. Ați venit ca dragoni și ca leoparzi, titani și zeițe, nu mai vorbim. Redefiniți-vă, reașezați-vă motivațiile, alianțele, strategiile, pentru că doar unul va câștiga, unul singur. Așa că aveți nevoie în măsura în care sunteți prea mulți. Gândiți-vă la asta. Atât pentru aici și le spunem lupilor să se odihnească. Vă spunem vouă acolo acasă, Națiune Survivor România. O săptămână tihnită. Noi ăștia suntem Survivor România 2025. O nouă săptămână, o nouă aventură. Ce buni sunt concurenții în această etapă, ce bine joacă. Salt înainte, tumbă spectaculoasă la Uve. Un nou cilindru la sol. Se dă cu fiecare, e best friend și după aia poți să-l împuște. Pentru mine ceva miroase aici la Diana, nu știu. E clar că nu te poți baza pe ea 100%. Știe să se facă prietenă cu cine are nevoie, cumva, exact la momentul ăla până când are nevoie. Probabil eu fac chestiile astea involuntar sau fără niciun rău. Sau... De ce râzi, Briță? Așa mi-a venit să râd, Diana.